Salut, ceea ce ești bine, v-am regăsit la un nou episod de Hei, bă, ce faci? În fine, ia uitați skin-ul meu nou și mirobolant, îmi place. Bă, ce faci pe cu skin-ul? L-ai de căcat în pui mei. De ce l-ai? Și fără hack, bine, Sami? Ok, ne vom uita în ce avem. Și am auzit că mapa asta se numește Unde e arcul și săgeata? A trebuit să am și eu una. Păi, na, hai, folosește hack-ul ca să-mi dai și mie una. Acum parcă vedeți că țipați cu toți în comentarii: Luca, n-ai voie cu hack. Man, shut the fuck up. În fine, hai, dă o dată aia. Și pot să dau și checkpoint? Îți arăt ce aveam și ce aveai tu pe harc. Ăsta. Dă, ai dat? Da, și Hei, mă, ce faci tu? da. De fapt, lasă-mă. Lasă, nu e encantat. Tu ai encantat asta. E aruncă itemele și să începem prostia asta, mă, de mapă. îți dau ție 20. Hai, mă, dă o dată. Nu 20, mă, dă stack-ul, că tu... Stack. Ție? Ce un stack ție? Îmi pun și mie un stack. Da, pune-ți un stack, dar dăm stack-ul și ăla înapoi, bine? Hai, mă, mai repede, ce faci? Haide, că mă plictisești. Stack-ul, bă. Așa, așa. Bun, și dă arcul. Și începem mapa în clipa asta. Bun. Punem aici arcul și ești gata. Aici trebuie să facem niște parcuri. Stai. Trebuie să facem parcur. A, nu, trebuie să-i merim toate alea, nu? Yeah. Bine. Stai să vedem ce se întâmplă. Se vede că... Oh, nu. O să vedem. Oh, ce tare a fost, bă! Asta da, mapă, frate. Sper să strângem multe like-uri pentru mapa asta. Ar trebui că Silviu are 80 de abonați. Nu m-a menționat de nimeni, băi. Sunt total pe lângă eu. Gata, am imerit-o. Care e? Trebuie să le imerești pe toate, Sami. Nu, bă, de aici nu trișăm. Toate acolo. A, te duceai să-ți iei săgețile. De ce naiba ți le-ai aruncat? Păi ca să-mi dea un stack. Hip. Hai, mă, de ce? Dă-te, mă, dar tu tragi în mine, ești diliu. Am imerit și eu una. Stai că... Asta a fost, măm! Asta a fost. Am imerit una. Pe bune, mă. Cum n-am uitat, mă, pe aia? Am imerit-o. Care? Aia. A, frate, stăm aici o veșnicie. Nu prea pot să-i meresc la unele, dar hai că zicem nu-i nimic. Bine. Bă, dă-te, mă, că o imere. Dă-te, mă. Tu du-te într-o parte, eu într-o parte, bă. Cred că o să stăm 2 ore în pui mei să-i merim, să terminăm levelul ăsta. Și cred că vouă, abonaților mei, nu vă plac. Nu cred că nimănui nu i-ar plăcea videoclipulescu. Bă, te bat. Ai tras în mine. Și ceva, stai tu la ăstea, frate, că dacă tot mă lovești, un noroc. Nu te du. Nu mă duc, dar doar dacă nu mai te miști. Ai imerit-o tu pe aia? Da. Pe aia cred că e imposibil să o imerești de aici. N-am imerit pe toate. Nu, chemă pe toate. Care mai să mor eu? Aia, mă, de jos. Asta? Da. Asta? Nu, dar care? Stați, mă Aia, apasă pe ea. Fugi. Hai, mă, că acum eu o luăm în pui mei. Nu mai putem să facem nimic, fiindcă oricum noi imeream, fiindcă ați văzut și voi. Se prinde acolo. În fine. Ia tu din chest. Aici trebuie să facem un parcurs ca să imerim ălea, cred. Ia uita, sunt niște butoane cu TNT-uri. Vedeți? Hai, explodează tot, bine? Explodez eu piciorul, bă. Picioarele le-am explodat eu. Explodez corpul. Liga l-am imerit. Mai e unul acolo și buton la cap nu prea văd. E un buton la cap? Nu, la cap nu e buton.
din câte am văzut. Și trebuie să-l imerem pe ăla de pe piept. L-ai imerit? Nu văd nimica, nu? Păi nu. Serios? E, nu putem să-l imerim asta. De fapt, glumesc. Hai să mai încercăm. Mai încearcă tu. Nu te duci, mă, înainte. Ce aici? Stai să... Căcaturi. Serios? Stai, mă, să vedem Ia ce. cu botoșei. Mulțumesc. Ce ai acolo? Tot botoșei. Mulțumesc că mi-ai dat pe cei de Diamond. Bun. Cei de Ar trebui să ne culcăm. De fapt, lasă, dacă tu nu vrei. La asta nu ne pasă ce trebuie să facem, la asta sărim peste că e cea mai nașpa mapă. Level, nu mapă. Mapa e super tare. Dacă vreți o găsiți de pe mâcă pe master și Sami a downloadat-o, deci el are hack-urile și tot felul. Dacă vreți, o să-mi instalez eu ăla și o să am toate hack-urile. Și o să mă vedeți în episod. Gata, bă, am găsit ceva șmecher, bă. Oh, ce spray de iron, boss. Și câteva golden apple-uri, în fine. Bun. Oh, așa da, mă, așa da. Mie nu-mi lași nimic, ca serios? Da, mă, nimic. Am găsit un pickaxe ca să... Stai, mă, nu mă omorâ, bă, nu. Fără hack-uri, fără hack. Îmi spun o sări și eu. Da, nu mă fă, că te scot din seria asta de... Astea, de tot în pui mei. Ha, ha, ha. Totul, mie nu mi-a lăsat niciun golden apple. Și bine, ce vrei? Și ce Unde vrei dau să insinuezi? Nu știu, ia uitați-l pe Herobrine, mândru, că e urât. Da. Unde e Stai să-i apăsăm pe butoane. Trebuie să-l distrugem? L-am distrus, îmi pare rău. Ia uitați cum îl distrug ea. Jum! Știi că am o Jum! Dacă am o... Stai, mă, e ceva înăuntru lui. Știu. De unde să știu, bă? Oh, Diamond! Ne îmbogățim! Ne îmbogățim! Ai auzit, mă, ce e aia? Bă, dar mie nu-mi dai nimica. Bun, și da. Eu bag Cred că de asta ne-a dat. totul. Ce? Bag hack totul. Dacă Ce? bagi te... Bine, mă, poți să-ți bagi cea mică. Și cam, cred că atât a fost cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Mai întâi stai să vedem ce avem aici. Bun, bă, poțiuni, bă. Hai totuși să le încercăm câteva dintre ele. Stai, ce-ai găsit? Cap de zombie, ochi de păianjen, bă. Dar cine ar fi Swiftness? Speed, adică. Ia uitați-l pe Noci. Noci, îmi dai un autograf, bă, pe cartea Minecraft. Îmi dai, mă. Îmi dai, mă, că dacă nu te sparg și Minecraft-ul tău. Au. Scuze. Găsit o inimă de zombie. Bun. Și să vedem ce mai avem pe aici, să mâncăm sau să gustăm sau să... În fine, dacă vrei, hai să facem un PvP. Ai vrea? Și ia-ți tot cu hack ce am eu. Facem repede un PvP, cine moare cu... Da. Nu-i corect, fiindcă tu ai arc înceantat, dar dă două săbii de piatră neînceantate, bine? Da, și ce armură. Tu ia-ți armură, mă. Nu e înșantată? Ce faci, mă? Item. Da, ia-ți odată. Hai, mă, că tu... Cam cred că aici o să încheiem episodul. Că... Bine, mă, hai odată. Sabie de iron și gata. Două săbii de iron. Au, bă... În fine, hai mai repede, mă. Doamne, cum trebuie să mă Ia un stack și... Ei doar două, dă-mă încoa. Și gata, ia-ți... Dă încoa. Ia pun stack, te rog. Ah, firar... De ce îmi dai mie un stack? Vezi că-ți spun eu câteva din astea. Eu vreau să rămân aici. Vezi că pun aici 1000 de săbii. Bine, gata, hai odată, bă. Vreau una. Hai, mă, gata, ne batem. Îmi pare rău, dar tu nu ai armură destulă. Știu, bă, bagă-ți odată cu un chest play enchant. Știi? Uite, de diamond, știu eu ce avem. Și atât avem. Și doar ăsta-ți mai pui, bine? Nu știu, tu ai și botoșul. Lasă-mă acum. Hai, du-te mai... Stai că mă duc eu într-o parte, tu într-o parte. Și facem 3, 2, 1 și start! Trebuie că nu te văd. Fără oftică, bine, Sami? Dacă mori, asta e, nu fără oftică.
Oh, l-am văzut pe Sami. Mă omoară. Clar mă omoară. Ce s-a întâmplat? Ai căzut? Ai căzut? Nu tu? Nici eu. Oh, lișer, m-a văzut. M-a văzut. Îl batem. Îl batem ușor. Easy peasy. Easy peasy. Bă, ah! Am câștigat! Ba, nu A ai fost un câștigat. meci interesant. Mă bucur că l-am pe Sami. Deci, ne vedem data viitoare cu următorul episod. Pa!